Hai să vă arăt o Dacia Logan 1 MCV. Este Logan 1 facelift, adică fază 2, începând cu 2008. Modelul de față este fabricație 2009 și are motorizarea 1.6 16 valve pe benzină de 105 cai putere. Motorizare des întâlnită pe modelele Renault, dar la vremea aceea mai rar pe modelele Dacia. A fost la un moment dat cea mai puternică motorizare disponibilă pe modelele Dacia, respectiv pe Logan, pentru că pe Logan a fost pusă prima dată, chiar pe Loganul fază 1, și diferența era că acele Dacia Logan fază 1 aveau oglinzile acestea mai pătrățoase și bările vopsite până sus, cam așa le puteai recunoaște pe cele cu motorizarea de 1.6 16 valve și 105 cai putere, care fac 0-100 în 11,7 secunde, deci puțin sub 12, și au viteză maximă constructivă 174 de km pe oră, ceva de genul ăsta. Adică performanțe destul de bune, chiar peste BMW-urile acelea seria 3, E36, E46 cu motorizările de benzină de acele 318, 319 i, da? Deci în 4 cilindri benzinare. Aceste Dacia Logan erau mai sprintene, cel puțin până la viteză de peste 130-140, decât alte mărci străine la vremea aceea, cu toate că modelele la care fac referință nu se mai fabricau, deci nu sunt contemporane, dar preponderent se găseau pe străzile din România. Modelul acesta este destul de întreținut, are 222.000 de kilometri în bod, posibil să fie cei reali. Aceasta este cheia, e clasică, o găsim și pe Duster și pe alte modele Dacia. Ceasurile de bord, la fel, chiar și la modelele care erau caroserie berlină, aveau aceste serigrafii albe și toți urmăreau să le facă roșii, să le schimbe, să-și facă ca un fel de upgrade. Faza 2 vine și cu mânările acestea vopsite pe portiere. Bine, modelul de față are și alte boxe. Normal, Logan nu avea boxele astea atât de mari integrate aici. Cotiera este pusă după aceea, pentru că nu au venit din fabrică cu cotieră. Și aveau acest... Bine, nu chiar modelul ăsta, mi se pare că era ceva de la Blaupunkt, tot de tip 1 din. Câte știu, modelele Dacia MCV există atât cu 5 locuri cât și cu 7. Acum am bancheta rabatată, se poate trage și înspre încoace. Acolo există centuri, deci probabil modelul acesta a avut și 7 locuri. Cred că sunt scoase scaunele în momentul de față. Hai să vedem puțin și spațiul acesta foarte generos. Da? Se pot deschide și mai mult. Aici un spațiu de încărcare enorm. Nu cred că există mașină din gama asta care să o bată la preț. Logan MCV chiar este un best buy și rămâne în continuare pentru un astfel de autoturism care poți să-l folosești atât în oraș cât și pentru marfă sau, eu știu, vacanțe, excursiii și așa mai departe. Foarte ușor se pot monta bare transversale peste bările longitudinale montate din fabrică pe acest model. Majoritatea sunt 1.5 DCI, pentru că românilor și europenilor la un moment dat le-a plăcut dieselul, dar acesta, după cum am spus, este un model pe benzină. Modelul ăsta pe benzină mai puțin întâlnit, are mai multă putere însă în turații mai mari, pentru că și cuplu maxim îl are pe la 3750 de rotații pe minut, pe când cel clasic de 1.6 și 90 de cai putere sau 88, ceva de genul ăsta, are cuplu maxim pe la 3000 de rotații pe minut. Chiar am avut modelul acela de 1.6 la un moment dat
și l-am condus destul de mult și se simțea în oraș, cel puțin la turații mai joase, mai puternic decât acesta de 105 cai putere, însă puterea se simte în ture, după cum am spus. Calitatea materialelor, cea de la Dacia, cu care toată lumea e obișnuită. Scaunele mai mișcă puțin, spătarul, cel de la șofer, în timp și-au făcut o uzură specifică, mai mare decât ar fi trebuit, totuși, dar până la urmă, la cât au costat mașinile astea și cât ce-au păstrat încă din valoare, eu zic că nu e rău. Suprafețele vitrate sunt foarte mari la modelul acesta de Logan 1. Practic, caroseria din 2004 până în 2012, după cum am spus, în 2008 a suferit un facelift, dar în mare parte mașina este cam aceeași. O problemă specifică la modelele MCV este că tind să ruginească în zona asta unde este ștergătorul și chiar la un moment dat se rupe cu totul și nu mai stă cum trebuie. Deci asta e o zonă care trebuie verificată și întreținută corespunzător. Mai pot să ruginească în zona asta a aripilor. Aceasta are niște protecții care, dacă ai vrea să cumperi o mașină de genul ăsta, ai vrea să vezi ce este în spatele acestor protecții, să nu cumva să ascundă ceva rugină care trebuie tratată din timp, pentru că altfel e nevoie de intervenții mai mari și mai costisitoare. Bine echipată cu ABS și aer condiționat. Aer condiționat care își face treaba cât de cât. Avem anvelope Michelin All Season, față-spate, și roata de rezervă, după cum puteți vedea, este undeva acolo jos. Suspensia de spate este pe punte fixă, iar pe față are suspensie independentă de tip McPherson. Au fost și niște versiuni mai basic care nu aveau proiectoare de ceață, nu aveau tapiseria asta și așa mai departe. Probabil nici mânerele portierelor vopsite în culoare și aceste ornamente, dar nu cunosc foarte bine, cred că este versiunea laureat. Aici se vede uzura scaunului, cam în zona asta se face. Dar ținând cont de anul ei 2009 și de materiale folosite, eu zic că a ținut destul de bine. Avem aici și compartimentul motor, care nu prea a fost spălat și bine a făcut, pentru că mai ales modelul pe benzină nu prea le place apa. Avem cele 4 bobine sus cu bujiile aferente, pentru că modelul de față este 16 valve, adică cu 2 axe cu game și 4 supape pe cilindru. Avem aici admisia cu carcasă de la filtru de aer. Lichidul de răcire, pompa de servo, frână, conductele de la aerul condiționat și compresorul de aer. Mai jos alternatorul. Radiatoarele cu răcitor de tip electronic. Distribuția trebuie schimbată la aceste modele. Aici este și bidonul pentru uleiul de servo. Cutia de siguranțe este totuși destul de simplă. Se vede clar cablul de accelerație mecanic și nu electronic, pentru că motorul ăsta a ajuns, mi se pare, până spre Euro 6, genul ăsta de motor, a pornit de la Euro 3 la cele de bază Renault și a ajuns până spre Euro 6, deci Renault l-a îmbunătățit și l-a ținut destul de mult în oferta sa. Soluția, bineînțeles, cea aleasă de Renault și de Dacia, de motor dispus transversal, care nu e cel mai, cum să zic eu, nu se simte cel mai bine la condus și în viraje, dar
Asta e o soluție tehnică mai simplă, mai ieftină, pe care mult mai mulți producători încep să o aleagă în detrimentul soluției clasice. Chiar și la BMW am văzut la seria 2 și la modelele X1 că motorul a început să fie pus transversal. Se pare că aici a avut un schimb de distribuție la 106.000, nu știu de ce așa de repede, dar toate datele astea probabil se regăsesc și în istoricul mașinii. O să-i facem un test de consum, mergem până la București cu ea, pe autostradă, ne plimbăm puțin pe acolo și ne întoarcem. Am alimentat-o aseară, hai să vedem ce valori avem până acum, să-i facem o pornire. Și avem așa, 13,8 km de la alimentare, 7,4 consum mediu, autonomie rămasă, km pe oră media și astea ar fi datele. Cred că ăsta e primul jurnalier care l-am resetat. Bun, hai să vedem dacă se aude motorul ăsta cu capota ridicată. Destul de silențios. Din interior nici nu se simte că este pornit, mai ales dacă închizi capota și ușa. Ai avea impresia că este oprită. Și să vedem cum se comportă la drum întins și la viteză mai mare așa de croazieră. Cum ați văzut, suntem pe autostradă. Păcate nu o să filmez foarte mult aici pentru că zgomotul de fond este destul de mare. Asta din cauza că mașina nu este insonorizată așa cum trebuie și mai are și barele transversale peste cele longitudinale ale mașinii, deci avem zgomot mare, nu se înțelege foarte bine. Până acum un consum mediu de 8%. Și pot să spun așa că motorul e destul de puternic încât să facă față la depășirile necesare pe autostradă pentru autocamioane și mașinile care circulă mai încet pe banda întâi, deci face față fără probleme la treaba asta, chiar răspunde bine în durații mai mari. Și pot să spun că ar mai avea nevoie de o treaptă de viteză, pentru care de 5 plus 1 ar avea nevoie de o cutie în 6, dar una peste alta este ok pentru autostradă, iar mă așteptam să fie un pic mai leneș, dar se pare că motorul ăsta e potrivit pentru caroseria pe care este pus. Cu Logano, după ce am ajuns și am umblat puțin prin București, consumul a scăzut la 7,8. Acum sunt aproape de centura de nord. Mergem până în Militari, după care ne întoarcem acasă după autostradă. Viteză de croazieră cam 120 de km pe oră. Consumul destul de mare pentru autostradă, dar din cauza că are decât 5 trepte, trebuie să stea cam turată și asta e. Ca și putere am mai spus, mașina depășește foarte bine mașinile de pe banda întâi, fără stres, fără probleme. Încăpătoare, să faci treaba cu ea. Eu unul am rămas cu o impresie pe total bună despre mașina asta, chiar și ținând cont că nu mai este nouă. Cu siguranță cine a avut-o până acum și-a scos banii pe ea cu vârf și îndesat. Hai să fac un update. Am 271 de km parcurși, o viteză medie de 60 de km pe oră și consumul s-a stabilizat din nou la 8, pentru că se pare că ăsta este consumul de autostradă, iar majoritatea
kilometrilor au fost parcurși în regimul ăsta de autostradă până în 120, cam așa, 120 de km pe oră. Mai să vedem și o accelerație de la 100 la 130, dacă ne permite drumul, să creștem la 100. Și cam asta a fost răspunsul până la 130. În plaja asta peturații reacționează destul de bine, ba chiar după, pentru că încă nici nu a ajuns la cuplu maxim. Abia aici are cuplu maxim și dacă accelerăm ea tot se duce. Suficient cât să faci depășirile de pe banda întâi. Am alimentat și au intrat exact 24 de litri, cât mi-a arătat de când am resetat la ultima alimentare, ceea ce înseamnă că acest consum de 8% este corect. Și autonomie estimată 618 km cu un plin. Consum destul de măricel pentru o mașină pe benzină. Dacă ar fi avut 6 trepte, cu siguranță ar fi fost mai mic. Asta e clipul cu Lugano MCV. Ne vedem data viitoare.